Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Consilierii locali brașoveni vor primi mâncărică, vor primi de mâncare de la primărie, după ședințele de consiliu local, după ședințele de consiliu. De ce? Asta mă îngrijorează și pe mine, am senzația că e nasol, o să se ducă pe foame la ședințele de consiliu, cred că e ca la supermarket, ar trebui să mănânci înainte. Nu e că îi turtește. Nu e adevărat, dacă te duci pe foame la ședința de consiliu pe bani publici, faci cumpărături la foame. Nejustificate. Primăria a încheiat un contract cu o firmă de catering. La finalul fiecarei ședințe, lunar, deci, consilierii locali vor primi ceva de aleguri. Protocol, cum da. Era pe vremuri. Nu vei tu, te mai faci consilier local? Mai face. O motivație. Uite, mi-ar plăcea și mie când avem noi ședința aici bianual, când ieșim să fie măcar un carton de pateuri. De mateuțe. Poate se aude. Păi n-aveai gala catering într-o vreme. E, vezi. Alte vremuri. Zic. Da, corect. Aici însă, sigur, sunt lucruri mult mai serioase. Printre specialitățile cele vor fi servite aleșilor, se numără crab pane. Opa! Asta e gustărică? Bă, crab pane... La Brașov? Nu mi-aș fi... Specialități locale. Imaginez, da, prinsent în ce rău trece prin Brașov. Totuși, batoanele alea de crab, eu nu mi-am imaginat că alea se pot face pane. Surimi. Păi da, la asta se referă? Păi crab pane, ci doar nu că le aduce crab păianjen din Alaska. Eu mai știi, voi, nene, că în ziua de azi... Adevărul e că aici putem să... Avem timp? Avem. Fac un spin-off. Da. Domnule... Nu știu dacă voi ați remarcat că în vâltoarea vieții pierdem din vedere astfel de amănunte. Măi, înainte, pentru mine cel puțin, călătoritul avea și această componentă gastronomică. Mă bucuram foarte mult, de exemplu, să merg în Spania să mănânc friptură de porc iberic. Așa, și? Porcul iberic ăla, iberic cu copită neagră. Știu că ai o obsesie cu ibericul ăsta, așa. Sau să merg în Italia să mănânc antipasti, să mănânc mezeluri italienești. Era... Acum le găsești pe toate pretutindeni, adică, practic, barierele acestea au dispărut. De ce? O chiar ba da, găsești toate calitățile. Aproape orice găsești. Ca să nu mai vorbim, iată, și de crabul păianjen despre care te-ai făcea vorbire Vlad. Te-ai făcut leneș. În ce sens? Nu sunt de acord deloc cu tine. Găsești, spre deosebire de haine, care sunt în momentul ăsta globalizate, adică peste tot găsești aceleași mări și aceleași modele. Mâncarea nu este atât de globalizată. De acord. Și eu zic. Nu găsești ce găsești... Cu mici eforturi găsești aproape orice. Pe terasa luminița de la Venus, nu găsești nicăieri în lumea asta. Asta da. Revenind la meniu. Deci crab pane... Blinii cu somon. Ce la blinii? Blinii sunt așa, ca niște plăcințele. Da. Colțunași ceva, nu știu. Da. Cu somon de Marea Neagră, sper. Crutoane cu mus din brânză de capră. Sau bocconcini de pui. Bocconcini sunt niște... Da, mă, aici e și vrăjeală multă. De... Cardește ca să le placă pui meniul. Pui Shanghai, da. Nu mai zice cardește. Pardon. Niște ca niște pui Shanghai mici, cât mușcat. Da, mă, da, iordane. Șnițele mici. Da, pe pat de salate cu sos chili și usturoi. Toate sunt gustări reci. Auză niște buzi. Că nu e mușdei cu ardei, uite, e sos chili cu usturoi. Da. Niște buzi nu ne-ar fi intrat? Asta eu la ce meniu le face, ar fi bine să-și ia ceva pachet de acasă. De exemplu, avem așa, sunt mai multe meniuri, toate gustări reci. Au de ales? Da, și îți alegi. De exemplu, avem gustare rece 320 de grame. Pachetele de primăvară cu sos chili. Batonete de legume și brânza. Mă înțelegi? Adică castravete tăiat și brânzică. Învelite în prosciutto. Bruschete pomodoro. Adică felie de pâine prăjită cu roșii. Tartină cu zacuscă. Salată de vinete pe cruton de secară. Tartină cu salam. Mini frigăruie din pui picant cu salsa de legume. Crab pane. Asta crab pane nu știu cum este, adică așa să văd. Gustare, asta costă 53 de lei de cap de consilier. Gustare rece 300 de grame. Bruschetă cu salate de icre, blinii cu somon, cremă de brânză și spanac, curton cu mus din brânză de capră și crocan de bacon, tartină cu ceafă crud uscată, mini frigăruie și așa mai departe, bla bla. Și există variantă de post, variantă vegetariană, gustare 300 de grame, care costă 47 de lei și 50 de bani. E fei, fiță. Legume tempura cu sos dulce acrișor.
Salată de vinete, doamne, dacă era Giulia cu noi, leșina de poftă. Salată de vinete pe cruton de secare, tartine cu zacuscă, mini frigărui cu roșii, ceri și castraveți. Dacă e vegan, ce mini frigărui? Deci, practic, ai roșii și castraveți înțepate cu o scobitoare. Cum băț, exact, da. O băț. Asta e mini frigărui, de fapt, e o scobitoare. Da. Bruschete pomodoro, pâine cu roșii, da. Salată, asta e. Aici țineți-o pe Giulie să nu dea buzna. Ia. În studio, fiți atenți. Deci Giulie, dacă ne ascultă, Giulie, stai jos. Salată de quinoa cu fasole roșii și porumb. Eu sunt fan quinoa mai mult decât la quinoa. Mamă, și asta e și pentru sală foarte bun, că și ai proteină foarte multă, proteină vegetală, dar fii atent, fasolea roșie. Fii atent ce urmează. Julien de legume cu tofu. Cu tofu, mă rog. Nică ne-a spart. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.